Astăzi este ziua cea mare. Acum ne îndreptăm spre Mr. Hero Car Studio, unde o să închiriez un Nissan GT-R R32. O să intrăm la un 7-Eleven să ne luăm micul dejun și după aia la 9 trebuie să fim acolo. Sosul e aici. Apt de nerăbdare. Mai sunt încă 15-14 minute până se deschide și până putem să facem documentele. Se durează cam 20-30 de minute până facem documentele și după aia putem să conducem mașina. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar acolo este mașina. Mașina pare pregătită deja, dar încă nu e deschis. Așa că mai așteptăm un pic și luăm mașina. Asta e mai interesant aici, că ar trebui să fac dreapta și ar trebui să mă bag pe banda asta verde. Am scârție pedalele astea. Mașina are 204.000 km. Twin Turbo. Mamă, ce... Puh! Acum am urcat pe autostradă și am plătit 2000 de ieni, adică 60 de lei, nu? Dar nimeni nu merge cu viteza legală, că toată lumea merge mai tare. Are un feeling aparte. Acum avem 80 la oră, dar tot nu știu care e limita. Primele impresii după vreo 15 km de condus în Japonia e că nu e așa greu, mă așteptam să fie mult mai greu de condus, dar oarecum să zicem că îți dai seama. Singura chestie care e mai dificilă din punctul meu de vedere e schimbatul cu stânga și semnalizarea în dreapta. În rest, destul de ok, no. Până la urmă te iei după alte mașini și au și foarte multe autostrăzi sau sunt foarte bine delimitate drumurile, astfel încât e ok, nu știu, mi se pare cel puțin momentan ok. Să vedem cum sunt drumurile mai care nu sunt despărțite de un parapet și drumurile naționale. Limita de viteză e 80 de km la oră pe autostradă și 40 în oraș, 40, 50, 60. Văd că aici e o limită de 60, chiar dacă suntem pe autostradă. E foarte ciudat că e așa de aproape oglinda asta de mine, dar nu, sunt partea opusă total. Nu știu să depășesc, nici nu pot să nu simt încă cum se conduce pe aici, n-aș vrea să iau amendă. Mașina asta e o mașină, la fel, aveam impresia despre ea că se conduce mult mai greu, dar nu, e ok.
pare ok. Adică nu că pare, chiar e ok. Aveam impresia că ambreiajul e un pic cam tare, frâna nu are boosterul ăla de frână de mașină nouă, dar așa se făceau mașinile mai de mult. Ambreiajul scârție, pe mână am din asta, cred că la cum a fost condusă, cred că cineva ținea de aici, așa stătea. Probabil asta e o poziție bună și atunci ai jerpelită pe aici. Schimbătorul e foarte precis, doar că e mai dificil pentru mine cu mâna stângă, dar în rest e ok. Water temp 120, dar ăla chiar trebuie să mă uit. Trebuie? Nu știu. S-a zis? Nu mi-a zis. Și ce? Cât trebuie să fie? Nu știu. Putem trebuie ce vrei de dată. Da. Guess. No, let's roll. Asta e mașina, un Nissan R32 GTR, care e fabricată în 1994. Că modelul ăsta a fost fabricat între anii 1989 și 1994, asta fiind ultimul an de producție. După o pauză de 16 ani, în 89, Nissan reînvie numele GTR prin acest model.
Nissan Skyline R32 GTR a fost creat să domine cursele de grup A. Odată cu lansarea acestui model, Nissan a folosit pentru prima oară motorul RB26, un motor care urma să fie folosit și pe modelele R33 și R34 GTR. Este un motor de 2,6 litri, twin turbo și 6 cilindri în linie, care pe hârtie are 276 de cai putere, însă testele arată că motorul dezvoltă peste 300 de cai putere. Nissan a folosit un sistem ingenios de tracțiune integrală numit ATESA ITS. Pe scurt, în majoritatea timpului, mașina este tracțiune spate, dar atunci când apar pierderi de aderență, se transmite până la 50% din putere punții față. Mașina mai este echipată și cu un sistem de direcție integrală, cunoscut sub numele de HiCAS, care permite și punții spate să vireze. Mașina a dominat campionatul japonez cu 29 de victorii din 29 de participări, a câștigat campionatul din Australia în 90, 91 și 92 și a câștigat cursa de 24 de ore de la Spa în 1991 cu un avans de 19 tururi. Cu peste 43.000 de exemplare vândute, putem spune că a avut succes și la capitolul vânzări, având în vedere că a fost destinată aproape exclusiv pieței japoneze. Mașina pe care am închiriat-o are ca și modificări un set de admisii conice de la Apex, un intercooler frontal de la HPI, o suspensie reglabilă de la Blitz și o evacuare custom. Avem niște jante pe 17 cu cauciucuri Nankang NS2. Jantele, nu știu sincer dacă sunt Nismo, dar avem niște capace de rezoane de la Nismo. Frânele sunt standard, clasice. Acest spate legendar este foarte ușor de recunoscut prin aceste stopuri. Avem inscripția GTR și aici Skyline și numărul de înmatriculare foarte interesant. 32, foarte fain, poți să-ți customizezi aici numărul de înmatriculare. Aici este locul de unde am închiriat mașina asta de la Mr. Hero din Osaka. Iar în interior avem acest volan de la Nardi Torino, care e destul de jerpelit. Pedalele arată așa și putem urca și la volan. De aici se controlează ștergătoarele, aici avem avariile, aici avem controlul pentru radio. Aici e maneta de semnalizare, care e un pic ciudat, dar mă rog, pentru o mașină cu volanul pe dreapta e normal. Avem aici vitezometru, care este în kilometri pe oră, RPM. Mașina asta este limitată până la 6000 de ture, 6600, pentru că este o mașină de închiriat. Aici ai comutatorul de lumini, on-off, așa, faza lungă. Și aici avem dezaburirea lunetei și cred că astea sunt farurile de ceață. Aici avem o gură de ventilație, comenzile pentru oglindă electrice, geamurile electrice aici partea din stânga, aici partea șoferului. Schimbătorul nu-mi dau seama dacă este un short shifter, dar este precis. Are 5 viteze, o cutie manuală cu 5 viteze. Aici avem de asemenea o altă chestie interesantă, acest locaș pentru monede. Și aici avem tot felul de ceasuri, de temperatura la apă, presiunea în turbină, temperatura uleiului, presiunea de ulei. Așa, aici iar avem presiunea în turbină, temperatura uleiului și încărcarea bateriei. Tot bordul cumva este îndreptat înspre mine și volanul e un pic așa într-o parte, dar cumva toate comenzile astea sunt destul de ușor de folosit. Nici nu sunt foarte multe chestii pe care ai putea să le modifici pe aici. Locul din spate am încercat să intru, e ok, o persoană de înălțimea mea, adică 1,84 m, intră lejer. Deci așa arată și locul din spate. O să încerc să intru. Oh, ce confortabilă e bancheta asta. Portbagajul se deschide de aici și la fel și locul de unde se alimentează. Portbagajul este chiar ok. Aici văd că este ceva performance damper, Nismo și Yamaha. Și aici iară se văd suspensiile schimbate. Deci locul din spate din portbagaj, ok. Până la urmă mașina asta e un Tourer. Cam atâta despre prezentarea mașinii. O să las câteva cadre și despre impresiile de condus.
văd ce zice. Mai mâncăm nimic, că ne-am dat toți banii pe taxe de drum. Suntem pe ceva drum expres acum și a fost un pic mai complicat până ne-am dat seama care e treaba cu drumul. Am fost și pe un drum de munte unde am făcut niște poze și de asemenea ne-am bucurat și de niște drumuri mai virajate unde am putut să văd cum se controlează mașina. Pe drumurile virajate mașina se comportă excelent, e foarte precisă direcția. Spatele se simte ca și cum ar pleca, dar de fapt e sistemul de punte viratoare spate și cumva te învârte în viraj. Îți oferă foarte multă încredere, nu fuge spatele, nu nimic. Nu e cea mai rapidă mașină, dar îți oferă o senzație foarte interesantă, în sensul în care dacă apeși accelerația și o lași, te bagă foarte, adică te smucește. Suntem pe autostradă spre insula Avaji. Avem de făcut 9,7 km până ajungem unde a stat locația pe ceva plajă sau nu știu cum se numește. Până acum cel mai complicat la condusul în Japonia mi s-a părut asta, faptul că nu prea mi-am dat seama unde trebuie să plătesc taxele de drum. Într-adevăr există bariere, dar am primit ceva tichet, pe ăla cât îl scanez la ieșire. Poate că nu m-am informat eu destul înainte și de asta mi se pare mie așa complicat. Și aici ar trebui să stau poate pe altă bandă, nu știu. Limita de viteză e 90 aici pe porțiunea asta de drum și se cam merge cu viteza asta. Și este o chestie care tot vorbește aici, cred că e ETC-ul ăla, care e Electronic Toll Control și tot vorbește, dar nu înțeleg ce zice. Și mai este încă o chestie care vorbește prin mașină când la un moment dat și nici aia nu înțeleg ce vrea să-mi zică. Patru ore de drum, chiar dacă în teorie nu ar fi trebuit să ne ia atâta, era un drum de cam o oră jumate, dar am tot stat la poze și să facem filmări. Am ajuns pe insula Awaji, o insulă foarte frumoasă. Am trecut un pod extrem de mare și fain, de unde s-a văzut foarte frumos oceanul. Ca să zic, după 4 ore de condus această mașină, e foarte ușor de condus, însă nu e așa ușor de condus în Japonia. Trebuie puțin timp să te obișnuiești cu stilul lor de condus. Da, deci cum ziceam, mașina se conduce ușor, surprinzător de ușor pentru o mașină de 30 de ani. Scoate niște sunete foarte faine, te smucește, se simte tot în volan, să zic așa, totul mecanic la mașina asta. Bineînțeles că pe vremea aia nu era cu direcție asistată electronic și toate chestiile astea. O mașină, ce să mai zic, recomand experiența asta. Poate aș recomanda ce greșeală simt că am făcut eu cu mersul prin Japonia, e că nu m-am documentat destul de mult cum e cu taxele de drum și care sunt prețurile. La final, cred că o să iasă destul de mult totalul și o să calculăm ulterior. Am făcut un traseu mult prea optimist și cum ziceam că nu cred că ne-am încadrat destul, oricum am reușit să facem foarte multe poze, deci cred că trebuie luat puțin mai pesimist și nu luat după Google Maps, mai ales că uneori am ratat unele ieșiri. No. Dar o singură dată m-am dus pe banda greșită, dar nu a fost așa o problemă, că mi-am dat seama repede și nu era un loc circulat. Eu, dar nu-s bine, mă, că pe... O altă chestie în Japonia e că nu sunt circulate, nu sunt foarte circulate drumurile, ceea ce e foarte bine, că îți permite oarecum să faci anumite greșeli. Poliție nu am văzut deloc pe drum, nu știu cum, cred că au camere de viteză și cam atât.
Acum suntem în traficul din Kobe. Mai avem 4-6 de minute până ajungem înapoi să predăm mașina. Mai trebuie să alimentăm și să... Da, predăm mașina. Am alimentat, am predat mașina și acum să vedem cât a costat totul. Pentru a putea conduce în Japonia este nevoie de permis internațional de conducere, varianta din 1949. La momentul respectiv, singurul loc care emitea permis internațional de conducere era ACR. Condiția cu care aceștia emiteau permisul de conducere era să fii membru ACR. Și avem următoarele costuri. Taxa de înscriere în ACR 200 de lei, taxa de membru valabilă un an și include asistență rutieră în Europa 450 de lei, emiterea permisului internațional 450 de lei. Taxele de drum au fost undeva la 600 de lei. De exemplu, doar trecerea podului spre insula Awaji a costat 75 de lei. Dacă mă documentam mai bine, puteam evita unele drumuri cu taxe inutile. Benzina a fost undeva la 200 de lei, un litru de benzină premium costa aproximativ 5 lei. Pentru a închiria mașina asta timp de 9 ore am plătit 44.000 de ieni, adică aproximativ 1400 de lei, din care 250 de lei a fost asigurarea. Toate costurile, permis, drumuri, benzină și închiriere, au fost undeva la 3300 de lei. Cred că acest cost poate să fie mai redus, având în vedere că permisul internațional de conducere costă 46 de lei și nu 1100 de lei. Deci pentru 9 ore te costă undeva la 2000 de lei. Procesul de închiriere a fost super simplu, am putut să fac rezervarea direct la ei pe site și au trebuit să plătesc cu cardul de credit. Ei au mai multe mașini spre închiriere, cum ar fi Nissan 180 SX, Toyota i86, Toyota Supra, Honda NSX, Mazda RX-7 și Nissan Silvia S15. Sincer, pentru o experiență de genul ăsta, pentru o persoană care este pasionată de mașini japoneze, cred că este un preț corect și, din punctul meu de vedere, merită experiența.